lucruri nu putem renega niciodată. Familia și neamul. Dragostea pentru familie și țară ne sunt sădite în suflet de către Dumnezeu. Când îți pierzi un prieten sau un membru a familiei, îți rămâne un gol adânc în suflet. Când îți pierzi neamul, rămâi a nimănui. O familie, un neam și o țară. Eroii neamului nu îi putem uita niciodată. Astăzi este ziua noastră, este ziua românilor. De aici, din Timișoara, la mulți ani români, la mulți ani români de pretutindeni, la mulți ani România.